Și pur și simplu mașina asta îți permite să fii în permanență în căutare de limită de aderență. Și asta înseamnă că industria auto, așa cum o știm noi, se schimbă. Nu este doar o conspirație ocultă în spate care urmărește să ne strice nouă entuziaștilor plăcerea. Pentru un șofer normal, pentru un om care nu este neapărat pasionat de mașini, știu că fluier în biserică, pentru că noi aici pe canal suntem pasionați de mașini, o mașină electrică va fi mult mai confortabilă. Boxster 718 va fi scos din producție, va fi înlocuit de o mașină electrică. Deja mașinile mai vechi, primele generații, prima și a doua generație, încep să vadă niște creșteri ale prețurilor. O să-mi fie dor de asta. O să-mi fie foarte dor de senzația pe care ți-o dă o mașină precum Porsche Boxster. O legendă vie în industria auto, o mașină care, mulți spun și nu cred că se înșeală, a salvat Porsche în mai multe feluri. Pentru că până la lansarea lui Boxster lucrurile nu arătau grozav. Chiar și după ce a fost lansat Boxsterul, Porsche n-a reușit să-și revină complet. Însă, de la momentul lansării sale, din 1996 și până când a intrat pe piață Porsche Cayenne, în 2006, mașina asta a fost regele vânzărilor celor din Stuttgart. Și motivele sunt destul de evidente, dacă mă întrebați pe mine, pentru că era o mașină care respecta rețeta aproape, care a făcut consacrat brandul german, adică avea motorul nu poziționat în față. Nu era nici în spate, cum se întâmplă la 911, ci era poziționat central, da? Între cele două axe. Iar asta o făcea o mașină sport cu niște valențe incredibile. În același timp, pe lângă modul în care se conducea Boxsterul, aveai parte și de un preț mai bun decât la 911. Și întotdeauna prețul a dictat succesul comercial al mașinilor, indiferent cât de mult ne place nouă sau cât de mult nu ne place nouă să recunoaștem chestia asta. Și o mașină ca Boxsterul o să rămână întotdeauna o emblemă nu numai pentru Porsche, pentru industria auto, pentru că a reușit să facă din mașinile mid-engine o chestie foarte populară. Mașinile de tip mid-engine erau de cele mai multe ori extrem de scumpe, da? Gândiți-vă la Lamborghini, gândiți-vă la Ferrari, gândiți-vă la McLaren, mașini care sunt mid-engine. Erau mașini rezervate pentru cei mai bogați oameni din lume. Ei, cu Boxster chestia asta s-a schimbat. Pentru că Boxsterul nu a fost o mașină foarte scumpă. Bine, acum depinde și cum definești foarte scump, dar n-a fost niciodată o mașină foarte scumpă după standardele industriei. Sigur, pentru foarte mulți dintre noi muritorii de rând, o mașină de genul acesta este scumpă, dar dacă o compari cu ce altceva ar trebui să cumperi ca să ai tot o mașină mid-engine, s-ar putea să ajungi la concluzia că Boxsterul este chiar un chilipir. Iar astăzi, în acest clip, o să ne luăm rămas bun de la legenda germană. Și ca să facem asta cum trebuie, am ales să filmez pentru ultima oară un Porsche Boxster entry level. Da? Nu vorbim de versiunea S, nu vorbim de RS, nu vorbim de 4.0, nu vorbim de nimic ieșit din comun aici. Vorbim despre un Boxster de bază, cum s-ar spune, cu cel mai mic și mai puțin puternic motor pe care îl poți cumpăra pe această mașină. Și de ce am ales asta? Pentru că, în primul rând, asta era disponibil la Porsche și mulțumesc Porsche Center București că mi-au pus la dispoziție mașina asta pentru această plimbare pe Alea Amintirilor, dar și pentru că Porsche Boxster, din punctul meu de vedere, n-a fost niciodată despre putere. Mașina asta avea o arhitectură și a avut-o încă de la început, care îi permitea să facă lucruri interzise altor mașini. Pur și simplu faptul că are motorul poziționat între axe, imediat în spatele tău, o face o mașină cu niște abilități dinamice unice. Pentru că asta înseamnă că are o distribuție a greutății impecabilă. Sigur, și un 911 este impresionant,
Dar din punctul meu de vedere, Boxster și Cayman sunt mai impresionante decât un 911, tocmai din cauza distribuției greutății. Dacă la un 911 ai greutatea în spatele punții, aici ai greutatea exact în fața ei. În față și un pic peste, da, undeva între, exact așa cum ar trebui să fie. Iar asta înseamnă că distribuția greutății pe cele două punți este aproape de ideal. Nu degeaba mașinile astea au rezervorul, de exemplu, în partea din față, tot așa, pentru a distribui greutatea cât mai echilibrat. Și când conduci o astfel de mașină, chestiile astea se simt din plin. Vă spuneam și la review-urile mele cu 911 că ceva ce le diferențiază foarte mult de alte mașini este faptul că nasul, botul mașinii este foarte ușor. Și se simte atât de ușor încât ai impresia că te joci pur și simplu cu el. Mai mult decât atât, faptul că ai greutatea mutată foarte mult spre spate îți permite să pui puterea jos mai bine, pentru că ai aderență mai bună. Mașina asta este rear wheel drive, deci tracțiune spate, totul se întâmplă pe puntea spate. Modul în care pune puterea jos depinde foarte mult de câte greutate ai pe puntea spate, pentru că ai nevoie de presiune să ții anvelopele lipite de asfalt, dar mai mult decât atât, modul în care virează este cel mai impresionant la un Boxster și la un 911, pentru că având un bot foarte ușor, servodirecția are o singură treabă de făcut. Mă rog, puntea față are o singură treabă de făcut, să vireze. Și poate face asta foarte, foarte bine. Sigur, în ziua de azi, mașinile moderne au sisteme de servodirecție asistată electronic, iar asta ia foarte mult din feeling. Ce-mi place la Porsche este că, în ciuda acestui aspect, pentru că și ei au trecut pe astfel de sisteme, parcă încă mai ai un pic de feedback în volan. Și pur și simplu mașina asta îți permite să fii în permanență în căutare de limită de aderență. Îți permite să împingi limitele până la maxim. Și repet, nu avem decât 300 de cai putere pe mașina asta, deci nu avem o putere foarte mare, dar este incredibil de distractivă de condus, pentru că îți permite, din cauza distribuției greutăților, aderenței șasiului, îți permite să urmărești în continuu limitele superioare de aderență și le vei găsi foarte, foarte greu. Pentru că mașina asta stă pe drum într-un mod în care nici nu ai sperat dacă n-ai condus vreodată un Porsche. E ceva ce aparține Porsche și va aparține forever. Bine, mai există și alte mașini care au feeling-uri de genul acesta, dar la prețuri complet diferite. Și apoi trebuie să vorbim despre motor. De-a lungul timpului Porsche ne-a obișnuit cu arhitectura Flat 6 sau Flat 4 în anii mai recenți. Bine, au fost și excepții, au și V8-uri și V6, dar în mare trademark-ul Porsche este să aibă motoare Boxer. Când a fost lansat 718, care este practic o variantă îmbunătățită a predecesorului său, când a fost lansat a fost criticat că a trecut pe motoare cu 4 cilindri, în continuare Boxer, dar cu 4 nu mai sunt cu 6 cilindri. Și personal pot să vă spun că da, se simte lipsa a 2 cilindri în plus, dar nu se simte în ceea ce privește puterea, resursele, modul în care sunt livrate și așa mai departe. Se simte doar pe partea de sunet. Se simte pe partea de vibrații, dar nu se simte în mod necesar pe partea de performanță. Nu pot să spun că motorul ăsta în 4 cilindri de 2 litri turbo Boxer nu livrează performanță. Sigur, vor fi unii care vor avea nevoie de 500-600 de cai, dar asta este o problemă a lor personală, nu și a mea. Eu consider mașina asta mai mult decât adecvată. Iar livrarea puterii se face brutal. Te poți baza foarte mult și pe frâne, care sunt absolut geniale, în ciuda faptului că astăzi este umed pe afară, asfaltul este umed. N-am simțit niciodată că n-aș putea să am încredere în frâne. Și motorul ăsta are un feeling special, are un feeling unic. Nu știu dacă neapărat doar pentru că este un motor Boxer, ci cred că mai mult pentru că e aici lângă tine. Și o să duc dorul acestei poziționări, o să duc dorul sunetului acestui motor, o să duc dorul senzației pe care ți-o oferă atunci când ai motorul fix aici lângă tine, practic în cabină, da?
Este un feeling unic pe care toți posesorii de mașini mid-engine îl pot avea. Din păcate, acesta va dispărea odată ce Porsche Boxster va dispărea și el de pe piață cu motoarele termice. Pe lângă asta, motorul acesta, bine, în gama Boxster ai și 2 litri și 2,5 litri, dar ambele sunt cu 4 cilindri. Pe lângă motoare, trebuie să laud și transmisia PDK. Am spus-o de nu știu câte ori, Porsche face cele mai bune cutii de viteze cu dublu ambreiaj de pe piață, din punctul meu de vedere, aceste PDK-uri. Aici avem un PDK cu 7 rapoarte, care este setat impecabil de inginerii Porsche, chiar și în modul normal de rulare în care sunt eu acum. Dacă apeși un pic mai tare pe pedala de accelerație, mașina răspunde instantaneu. Cutia de viteze retrogradează și te bagă imediat în gama optimă de cuplu. Și stă acolo până la peste 7000 de ture pe minut. Avem 7200 de ture pe minut. Acolo începe linia roșie, da? Și vorbim de un motor în 4 cilindri. N-ai cum să nu apreciezi așa ceva și cât de tare poate să tragă motorul ăsta. Bineînțeles, repet, grație și transmisiei, poate să tragă până acolo sus. Nu simt o scădere în cuplu sau în putere, chiar și acolo sus la 7200 de rotații pe minut. Și asta mie mi se pare extraordinar. Deci până acum v-am spus că servodirecția nu este neapărat cu cel mai mare feedback pe care l-am simțit în viața mea, dar pentru un sistem asistat electronic este absolut de ajuns, oferă un pic de feedback. V-am spus că frânele sunt impecabile, direcția, botul mașinii impecabile, motorul impecabil, transmisia impecabilă. Ce mai rămâne? Păi mai rămâne șasiul, care și el este la fel setat absolut perfect. Sigur, unii au spus de-a lungul timpului că, domnule, Boxsterul ar fi un pic prea rigid, dar e o mașină sport. Oricât de mult hate și-a luat ea la început, mașina asta rămâne una sport, prin definiție. Din modul în care este setată până la modul în care este construită, cum are motorul pus, totul este sport la ea. Sigur, la început îmi aduc aminte și acum câte glume se făceau că, domne, că este un Porsche pentru, cum le spune, pentru hairdressers, pentru coafeze, că nu e a real man's car. În câțiva ani o să ducem dorul acestor mașini, cu tot miștoul pe care l-a făcut lumea la adresa Boxsterului, o să le ducem dorul, pentru că vor dispărea. Și ca să vorbim despre motivele pentru care se întâmplă chestia asta, haideți să parcăm și să coborâm din mașină, să vedem exact ce se va întâmpla în anii următori cu Porsche. Așadar, de ce ne spunem astăzi rămas bun de la Porsche Boxster? Răspunsul este foarte simplu. Porsche a anunțat acum nu foarte mult timp, cred că anul trecut, că își va electrifica întreaga ofertă, toată gama, cu 911 fiind o excepție notabilă, care va fi păstrat termic cât de mult va fi posibil. Iar asta înseamnă că modelele precum Macan, Boxster, Cayman, Panamera, Cayenne, toate vor deveni pur electrice. Și știu că acum deja vă pregătiți să scrieți că asta este o tâmpenie a Uniunii Europene, că de ce fac asta, că își distrug heritage-ul, și sunt de acord. Sunt de acord cu voi până la un punct. Pentru că, credeți-mă, pentru producătorii europeni nu este absolutamente deloc ușor să facă chestia asta. Pentru că îi pune într-o situație imposibilă, o situație în care terenul de joc este deodată uniform. Gândiți-vă în felul următor. Tu ești un producător cu tradiție de mașini. Care erau avantajele tale? Să spunem că ești, nu știu, Mercedes-Benz, că ești BMW, că ești Porsche, dar am ales Mercedes-Benz, BMW pentru că sunt companii cu peste 100 de ani experiență în crearea de automobile. Și să spunem că ești unul dintre acești producători și apoi tu ți-ai creat toată reputația bazată pe faptul că știi să faci mașini. Și asta implică, în primul și în primul rând, ceea ce se află sub capotă, adică motoarele termice. Motoare termice pe care le-ai dezvoltat pe parcursul acestor 100 de ani de experiență. De exemplu, BMW a început făcând pur și simplu motoare pentru avioane. Da? Asta era expertiza lor și acolo este avantajul lor competitiv, comparativ cu restul jucătorilor din piață. De asta companiile chinezești aveau o problemă foarte mare în a cuceri clienți. Și în continuare, dacă ți iei o mașină chinezească și o cumperi cu motor termic, o să observi că nu este neapărat acel propulsor la nivelul ofertelor
producătorilor europeni. Pentru că acel know-how și dezvoltarea 100 de ani a acestei tehnologii se vede, în primul rând, în inima acestei creații pe care cu toții o numim mașină. Da? Ei bine, acum se schimbă paradigma, se trece pe electrificare și asta înseamnă că avantajul esențial competitiv al producătorilor legacy, să le spunem, o să dispară. Și asta înseamnă că se face loc pentru alți producători mult mai tineri pe piață să vină și să umple niște goluri rămase în piață, să ocupe porțiuni mai mari din piață cu o segmentare complet diferită de acum încolo. Și asta înseamnă că industria auto, așa cum o știm noi, se schimbă. Acum, dacă e de bine sau de rău, e o discuție foarte complicată, pentru că până la urmă trebuie să nu uităm scopul final al acestei schimbări. Să nu uităm că până la urmă, ce se urmărește este reducerea poluării, îmbunătățirea calității vieții, reducerea de costuri, reducerea de consum de resurse și așa mai departe. Nu este doar o conspirație ocultă în spate care urmărește să ne strice nouă entuziaștilor plăcerea. Și apropo de chestia asta, pentru un șofer normal, pentru un om care nu este neapărat pasionat de mașini, știu că fluier în biserică, pentru că noi aici pe canal suntem pasionați de mașini, o mașină electrică va fi mult mai confortabilă. Va fi mult mai ușor de condus, va avea mai puține vibrații, va avea mult mai puțină mentenanță. Per total, pentru clientul final, care nu este pasionat de mașini și nu vrea să audă motorul, evacuarea, nu-l interesează cum e servodirecția, nu-l interesează cum sunt frânele, nu-l interesează nimic, mașinile astea vor fi un real succes și vor fi foarte apreciate. Pentru că le vor face viața mai ușoară cu o singură sincopă, încărcarea. Dar pe măsură ce numărul de mașini electrice o să crească, la fel va crește și infrastructura pentru ele. La fel a fost și cu mașinile termice. La început, gândiți-vă la călătoria soției lui Carl Benz, acea legendară călătorie pe care a făcut-o ea de una singură cu mașina, care a demonstrat faptul că creația soțului ei era destul de ușor de folosit pentru toată lumea. Da? Gândiți-vă la călătoria aia. În acele momente, ca să-ți cumperi benzină, da? Să pui la motorul tău cu combustie internă, trebuia să te oprești la farmacie să ți-o faci. Pentru că benzina era un produs foarte, foarte greu de obținut. Nu era la fel ca cea de astăzi, mă rog. Și o găseai foarte greu. Deci, la fel era și la începutul mașinilor termice. Infrastructura pentru ele nu exista. Dar pe măsură ce creșterea a cerut, a crescut și infrastructura pentru ele. Că ele merg mână-mână. La fel se va întâmpla și cu mașinile electrice. Vom avea o infrastructură mai bună pe măsură ce numărul de mașini crește. Eu am făcut nenumărate experimente cu mașinile electrice și v-am arătat că nu am stat niciodată la coadă. Știu că sunt între voi oameni care au stat la coadă la stații de încărcare pentru mașini electrice, dar mie nu mi s-a întâmplat personal niciodată până acum. Ei bine, aceasta este imaginea pe care o avem în industrie în acest moment. Se face o schimbare majoră de paradigmă și mașinile de acest gen or să dispară. Deja am văzut foarte multe poze spion cu Boxster electric, numai că nu știu, sincer, cum ar putea să existe această mașină în continuare, având în vedere că esența ei, chiar și numele ei, provine de la o combinație dintre motorul pe care îl are, care este de tip Boxer, și tipul de caroserie pe care îl are, respectiv un Roadster. Da? Boxster și Roadster, a ieșit Boxster. Deci este un decapotabil cu două locuri care, prin definiție, prin nume, are un motor Boxster. E o discuție pe care am adus-o și atunci, am avut-o cu toții și atunci când Taycan a primit nivel de echipare Turbo sau Turbo S, da? Care în trecut defineau practic motoarele supraalimentate ale celor de la Porsche. Doar acele modele cu designația Turbo sau Turbo S aveau motoare cu supraalimentare, restul erau aspirate. Va trebui să ne obișnuim și cu ideea asta. Dar înainte să-i spunem adio lui Boxster, trebuie să vorbim puțin despre originile sale. Pentru că mașina asta a avut un rol esențial pentru Porsche, la fel ca alți frații săi, precum Porsche Macan și Porsche Cayenne. De ce spun asta? La sfârșitul anilor 80, începutul anilor 90, Porsche era în probleme destul de nasoale. Cererea pentru mașinile lor scăzuse foarte mult, în primul rând din cauza pieței
americane, acolo unde evoluția cursului de schimb, care nu era favorabilă dolarului, a făcut ca mașinile astea să devină foarte, foarte scumpe. Pentru că pe vremea aia, nu uitați, se foloseau mărcile și piața americană întotdeauna a fost una foarte importantă pentru Porsche. Iar asta înseamnă că, de exemplu, în 1991 Porsche vânduse doar 23.000 de unități. Asta în condițiile în care în 1986 vânduse undeva la 46.000. Deci era o scădere foarte puternică. Aveau pierderi foarte mari și nu mai știau cum să o rezolve. Ei, și aparent, o parte din echipa de management Porsche a stat de vorbă cu o parte din echipa de management Toyota, care Toyota cam întotdeauna a fost lider de vânzări în industria auto și i-au întrebat pe cei de la Toyota cum fac ei să-și mențină profitabilitatea. Iar cei de la Toyota le-au dat o idee pe cât de simplă și previzibilă în ziua de azi, pe atât de neconceput în acele momente, când Porsche avea undeva la 4 modele în gamă și fiecare dintre ele avea o linie proprie de producție și elemente diferite. Erau făcute cu componente diferite, fiecare mașină era de sine stătătoare. Ce vremuri plăcute, nu? Mai ales dacă ne uităm la ce o propune industria în ziua de azi, unde ai o platformă pe care faci 5.000 de tipuri de mașini. Ei, asta le-a spus și Toyota celor de la Porsche. Le-a spus că ar trebui să găsească o variantă prin care să folosească aceleași componente pe mai multe mașini. Și așa s-a născut conceptul în 1993 Porsche Boxster. Un concept care era practic un roadster care arăta atât de bine încât la salonul auto de la Stuttgart, dacă nu mă înșel, sau de la Frankfurt, acolo unde a fost afișat, a câștigat Best in Show și clienții au venit și le-au oferit cecuri în alb celor de la Porsche, numai ca să prindă un loc pentru mașină. Atunci când va intra în producție, apropo, Porsche le arătase doar un concept. Prețul nu era cunoscut, nu se știa nimic despre mașină. Câțiva ani mai târziu, Porsche Boxster avea să intre în producție după ce echipa de ingineri a decis cum va face împărțerea între Boxster și 911 pe partea de componente. Pentru că Boxsterul nu era nimic altceva decât un 911 cu 2 locuri decapotabile. Primul Boxster, 986, va urma să aibă în construcția lui cam toată partea frontală a lui 911, da? Folosea și aceleași uși, folosea foarte multe componente în comun cu 911, inclusiv motorul care era poziționat diferit pe Boxster comparativ cu fratele său mai mare, să-i spunem. Și asta a cucerit din prima foarte mulți clienți. Și asta le-a oferit posibilitatea celor de la Porsche să țină și prețul sub control, pentru că ținta era 70.000 de mărci. Astfel, au putut să crească foarte mult numărul de clienți aduși în ograda Porsche, au reușit să țină costurile sub control, să facă mașina profitabilă și să aducă un demografic mai tânăr către brandul Porsche, pentru că 911 e o mașină și întotdeauna a fost una destul de scumpă și media clienților a fost media de vârstă a fost destul de înaltă. Ei, la Boxster lucrurile stăteau complet diferit. Și astfel, Boxsterul din 96 până când a fost lansat Cayenne a fost cel mai bine vândut model al companiei din Stuttgart. Iar astăzi ne luăm rămas bun de la o legendă. A ajuns la a 4-a generație. Boxster 718 va fi scos din producție, va fi înlocuit de o mașină electrică în Europa, în primul rând. Exact cum se întâmplă și cu Macanul. Și de ce se va întâmpla chestia asta? Pentru că platforma pe care a construit acest model este practic aceeași, vă spuneam, cu generația a 3-a și nu suportă niște update-uri tehnice necesare începând cu iulie 2024, update-uri tehnice care țin de cyber security, spune Uniunea Europeană, dar și de implementarea unor măsuri de siguranță active. Știți că v-am spus în foarte multe clipuri că începând din iulie 2024, mașinile vândute în Europa vor trebui să respecte anumite standarde în ceea ce privește sistemele de siguranță active. Inclusiv acel enervant sistem care bipăie de fiecare dată când depășești limita de viteză de pe drum, da? Și pe care trebuie să-l oprești de fiecare dată când te urci în mașină. Ei bine, aceste mașini au o platformă atât de veche, la fel ca și Macanul, încât nu vor fi compatibile cu aceste modificări. Pentru a fi implementate aceste schimbări, bugetul ar fi peste jumătate din dezvoltarea unui model nou. Și atunci Porsche a decis ca în anumite piețe, cum este cea europeană și câteva din jurul lor care respectă aceleași criterii, să nu mai vândă această mașină. Dar ea va fi disponibilă în alte țări, unde aceste regulamente nu există. În schimb, noi vom primi o versiune electrică. Și deja am văzut poze spion cu ea. Cel mai probabil
Va fi un pic mai mare și mai înaltă și cel mai probabil bateriile vor fi poziționate în formă de T aici în spatele pasagerilor și pe tunelul central, astfel încât distribuția maselor să fie la fel. Mai multe nu pot să vă spun în acest moment, nu știu mai multe să vă spun despre viitorul Porsche, dar cu siguranță îl vom testa atunci când va fi lansat. Iar acum, haideți să mergem la o ultimă tură cu această mașină și să ne luăm rămas bun de la ea, așa cum merită, adică de la volan. Porsche Boxster a evoluat foarte drăguț de-a lungul timpului și asta arată dedicarea inginerilor și a celor de la Porsche în general cu privire la ceea ce reprezintă un produs foarte bun pentru ei. Vă spuneam că a devenit un bestseller și din cauza sau datorită prețului, până la lansarea lui Cayenne și ulterior a lui Macan, care este acum cel mai bine vândut produs tocmai grație prețului și a faptului că lumea își dorește foarte multe SUV-uri în acest moment, iar sigla Porsche este în continuare foarte dorită, dar arată și faptul că tehnologia a evoluat. Primele Porsche Boxster aveau, da, motoare Boxster, așa cum te-ai aștepta, cu 6 cilindri de 2,5 litri aspirate, normal, cu undeva la 200-205 cai putere. Dar performanțele erau ok pentru vremea aia. 6,9 secunde până la 100 era un timp destul de bun în 1996 și țineți cont că astea erau versiunile de bază. Ei bine, fast forward până în 2024, ce conducem noi, v-am spus deja, este versiunea de bază. Un Boxster cu doar 300 de cai putere într-un motor de 2 litri cu 4 cilindri turbo. Boxer. Iar această mașină, pentru că are și cutia de viteze PDK și pachetul Sport Chrono, face 100 în 4,7 secunde și credeți-mă când vă spun că nu ai nevoie de mai mult. Fiind un model mid-engine, cum vă spuneam, poți să și o lansezi foarte eficient de pe loc, pentru că greutatea atunci când pleci se va muta spre spate, dar ea nu este poziționată foarte în față și toată presiunea se va duce pe puntea spate. Și mașina fiind atât de bine echilibrată, nu o să ai foarte multe ocazii în care o să derapezi cu roțile de pe puntea spate. Viteza maximă e 275 de km pe oră, mai mult decât multe alte mașini și nu știu dacă o să fii destul de curajos să o faci cu acoperișul coborât cum conducem noi astăzi. Asta așa ca să trecem puțin și prin cifrele acestei mașini, care, apropo, are o greutate din jur de 1500 de kilograme la gol, ceea ce o face foarte ușoară și toată această greutate, cum v-am explicat deja, este foarte bine distribuită. Și vă spuneam, dacă vreți să vă luați una, eu aș zice să vă grăbiți. Puteți să o faceți până în iulie anul acesta în Uniunea Europeană. Ea va rămâne la vânzare pe alte piețe, aici va fi scoasă din producție, dar va rămâne la vânzare pe alte piețe. Și cred eu că în viitor, după ce va fi înlocuită de versiunea electrică, Boxster va deveni, Boxsterul termic, adevăratul Boxster, va deveni un collector's item. Deja mașinile mai vechi, primele generații, prima și a doua generație, încep să vadă niște creșteri ale prețurilor. Tocmai și acestea s-au acutizat după ce Porsche a anunțat că va trece la un setup pur electric. Încă așteptăm să vedem cum se va simți un Boxster electric. O să vedem în viitor. Până atunci, dacă vrei să-ți cumperi unul, să știi că prețurile încep de la 74.000 de euro. Ce vezi aici? Mașina pe care o conduc eu are un preț de 86.500 de euro pentru că are o culoare specială, Shark Blue se numește, are niște elemente grafice cu negru pe ea, are suspensie adaptivă, transmisie automată PDK și pentru ea trebuie să plătești în plus în stilul clasic Porsche și încă vreo câteva opțiuni. Dacă merită sau nu, vreau să-mi spuneți voi în comentarii. Din punctul meu de vedere merită, pentru că e o experiență cu adevărat interesantă de condus în primul rând, dar și în al doilea rând pentru că vei cumpăra o bucățică de istorie la sfârșitul zilei. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc foarte mult că ați urmărit acest epilog. Nu uitați de like, share și subscribe și bineînțeles nu uitați să vă hrăniți pasiunile, așa cum o să fac eu acum, pentru că o să trec mașina în modul Sport Plus și am decolat.